Sunt un pădurar în statul Nevada. Există un oraș minier vechi și abandonat, care se află la o oarecare distanță de drumul principal. Serviciul de parcuri naturale îl revendicase cu ceva timp în urmă, dar oamenii nu erau încurajați să-l viziteze. De fapt, era marcat clar cu semne pe care scria "Nu intrați, accesul interzis, pericol". La naiba, singurul lucru pe care nu l-au făcut a fost să construiască un șanț în jurul locului. Câteodată mă întreb dacă ar fi trebuit să o facă. Unii oameni ar trebui să învețe să citească sau să asculte, măcar una din cele două, pentru că mai mereu îi găseam aventurându-se în acel oraș abandonat și îi escortam afară. Se uitau la mine de parcă aș fi fost nebun, dar după ce le spuneam povestea, nu știau cum să plece mai repede de acolo. N-ar trebui să spun povestea asta. Am fost avertizat de multe ori, amenințat că voi rămâne fără slujbă, poate chiar mai rău. Cred că, poate, ar trebui să învăț și eu să ascult. Dar a fost cea mai bună metodă de a mă asigura că oamenii pleacă de acolo și nu se mai întorc niciodată. M-am săturat să mi se spună să-mi țin gura. M-am săturat să văd cum nu se face nimic în privința asta. Noi, pădurarii, ar trebui să ne facem treaba și să ne prefacem că nu s-a întâmplat nimic. Ei bine, cred că asta e cea mai bună și mai rapidă cale să se întâmple din nou. Și nu vreau să se mai întâmple niciodată. A fost acum ceva timp. Ăsta e modul meu de a spune că am uitat cât de mult timp a trecut, dar amintirea este încă destul de vie pentru a o povesti. Era pe vremea când nici măcar eu nu știam sigur de ce orașul era interzis. Auzisem povești din bătrâni și legende urbane, dar nimeni nu se putea pronunța asupra unui lucru concret. Am întrebat odată și mi s-a spus că e mai bine să nu știu. Pădurarii mai în vârstă mi-ar fi spus doar să-mi văd de treaba mea și să stau departe de oraș. Dar ceva despre asta m-a intrigat întotdeauna. N-am fost niciodată bun la a urma ordinele orbește, așa că, de câte ori puteam, găseam o scuză să trec pe lângă orășelul minier abandonat. În acea zi a fost un lucru bun că am făcut-o. Sau un lucru rău, în funcție de cum privești lucrurile. Am observat o rulotă parcată la marginea orașului. Știam sigur că nu fusese acolo cu o zi înainte. Am oprit în spatele ei și am coborât din camioneta mea. Am scanat zona din jur și nu am văzut nicio mișcare. M-am plimbat în jurul vehiculului și părea să fie în stare bună. Niciuna dintre anvelope nu era dezumflată. Nu părea să existe niciun motiv întemeiat pentru care rulota să stea acolo, decât dacă cei care locuiau în ea erau în vizită turistică și plecaseră în drumeție. Am aruncat o privire prin parbriz, dar n-am văzut pe nimeni, așa că m-am dus la ușa laterală și am bătut. "Aici, pădurarul parcului natural", am spus. "Este cineva înăuntru?" Șuieratul vântului a fost singurul meu răspuns. Am bătut din nou la ușă. "Pădurarul aici? Toată lumea e bine?" Niciun răspuns. Am tras de zăvorul ușii, iar aceasta s-a deschis. "Intru", am spus cu voce tare. "Trebuie să verific dacă toată lumea este bine." Am deschis ușa și am intrat în rulotă. În mod inconștient, mi-am sprijinit mâna pe pistolul de serviciu. Am închis ușa în urma mea. M-am uitat prin rulotă și am găsit o mulțime de provizii și mâncare. Păreau să fie destul de bine aprovizionați pentru o excursie. M-am întors spre dormitor, fiind atent la orice zgomot din jurul meu. Era o liniște stranie. Singurul lucru pe care îl puteam auzi era sunetul cizmelor mele pe linoleum, în timp ce mă îndreptam înapoi pe holul scurt. N-a fost un drum lung până am ajuns acolo. Dormitorul era curat, iar patul fusese făcut. Am deschis câteva sertare și am găsit haine pentru un bărbat și o femeie. Nu era niciun semn cum că ar fi existat o încăierare violentă, așa că m-am întors în bucătărie, oprindu-mă să deschid ușa de la baie și am găsit 2 periuțe de dinți pentru copii și pastă de dinți așezate pe chiuvetă. La fel ca în dormitor, totul părea să fie la locul lui. Am observat că suportul pentru prosopul de mână era gol. M-am uitat pe podea să văd dacă nu cumva căzuse, dar prosopul dispăruse pur și simplu.
Am dat din numeri și m-am întors în bucătărie. Masa era încă pliată. Scanând în jur, mi-a fost greu să găsesc ceva ieșit din comun, cu excepția faptului că nu era nimeni acolo. Am ieșit afară și soarele dispăruse. În curând avea să se întunece. M-am uitat în jur, dar nu am văzut pe nimeni. Era ca și cum ar fi parcat rulota la marginea orașului și ar fi plecat la plimbare. Am ieșit din rulotă și m-am întors să închid ușa. Atunci l-am văzut. Era un mic punct roșu pe treaptă. M-am aplecat mai aproape și părea că ar putea fi sânge uscat. Am încercat să ignor acest lucru, spunându-mi că probabil nu s-a întâmplat nimic grav. Oamenilor le curge sânge în fiecare zi, din motive simple și neamenințătoare. Sângerări nazale, tăieturi mici, diverse julituri. N-ar putea fi neapărat vorba despre ceva îngrijorător. Dar când adaugi o familie dispărută la marginea unui oraș minier abandonat, care se presupune că este interzis, atunci lucrurile încep să devină îngrijorătoare. Nu am atins picătura de sânge, în caz că ar fi trebuit să fie prelevată mai târziu ca probă și testată pentru ADN. Și iată că un alt indiciu a apărut. Deja începusem să privesc asta ca pe o scenă a crimei. M-am uitat în jos la pământ și am văzut urmele cizmelor mele care duceau spre rulotă. În schimb, am observat și alte urme. Era un alt set de urme de cizme de adult, un set de Adidas de adult și 2 seturi diferite de Adidas mai mici. Era destul de creepy, dar reconfortant. Cel puțin știam că acești oameni erau pe aici pe undeva și nu dispăruseră pur și simplu din interiorul rulotei. În schimb, celelalte urme de pași erau cele care îmi dădeau fiori. Am mai văzut niște urme de mărimea unui adult și păreau că erau mai multe, dar lucrul cel mai ciudat la ele era că erau urme de picioare goale, fără încălțăminte. Nu puteam imagina pe cineva care ar fi atât de prost încât să se plimbe prin deșert în picioarele goale. Era o mulțime de pericole pe acolo, tot soiul de scorpioni, șerpi, păienjeni și șopârle care mișunau prin deșert. Devenea din ce în ce mai probabil să găsesc această familie moartă din cauza prostiei. Am urmărit urmele lăsate de picioarele goale, iar acestea păreau să ducă după colțul rulotei. De fapt, au făcut mai multe ture în jurul rulotei, cu opriri frecvente în care picioarele erau îndreptate spre interior, ca și cum ar fi privit înăuntru. Atunci mi-a picat fisa. Această familie fusese urmărită. Am pășit mai larg ca să nu deranjez urmele de pași. Devenea din ce în ce mai evident că era vorba de o scenă a crimei. Mi-am scos stația radio pentru a anunța poziția mea și a cere întăriri sau chiar poliția. Dar stația mea era ciudat de tăcută. Nici măcar nu a făcut click când am apăsat butonul de vorbire. Lumina era aprinsă, așa că știam că bateria era încărcată, doar că nu transmitea. Cel mai inteligent lucru pe care aș fi putut să-l fac în acel moment ar fi fost să mă urc în camionetă și să mă duc la secție pentru a raporta ce se întâmpla. Am făcut un pas spre mașina mea, iar atunci am auzit țipătul. Era un țipăt de femeie, înalt și pătrunzător, un țipăt de durere și angoasă, ca și cum întreaga ei lume se prăbușise. Instinctul meu de fugă sau luptă s-a activat, doar că nu era vorba de fugă aici. Într-o clipă aveam arma în mână. M-am întors spre oraș și am început să mă iau după urmele de pași. Acestea se îndreptau către orașul minier abandonat. Amurgul trecuse și luase și lumina zilei cu el. Mi-am scos lanterna de la centură și am folosit-o pentru a mă ghida pe traseu. În oraș erau câteva clădiri, toate aflate într-un anumit stadiu de degradare. Îmi făceam griji că aș putea intra într-una, iar aceasta s-ar prăbuși peste mine. Asta în afară de șansa de a întâlni un scorpion sau vreo altă creatură care nu ar fi vrut să fie deranjată pe teritoriul ei. Vântul se potolise și aerul era liniștit. Era atât de liniște încât îmi puteam auzi proprii pași. Dar mai era și altceva. Am simțit o vibrație în aer,
La momentul respectiv, am crezut că erau doar simțurile mele ascuțite, în ideea în care m-aș putea întâlni cu o persoană periculoasă care ar fi făcut rău acelei familii. Chiar dacă instinctul meu îmi cerea să alerg spre țipătul pe care l-auzisem, pașii mei erau lenți și măsurați. Aveam nevoie de mai multe informații. Trebuia să știu cu câte persoane am de-a face. Aveam nevoie să identific amenințările și dacă voi putea face față, fără să devin eu însumi o victimă. Pe măsură ce mă apropiam de clădire, am avut un sentiment puternic că sunt urmărit. Faptul că am pășit pe verandă a făcut ca scândurile să scrâție amenințător. Nu voiam ca totul să se termine cu o gleznă ruptă sau chiar mai rău. Am testat scândurile înainte de a pune toată greutatea pe ele și m-am apropiat încet de ferestrele sparte. Am luminat înăuntru și am scrutat cu privirea. Am zărit o grămadă de cutii vechi și diverse vechituri în general, printre care se afla un scaun și o masă de lemn destul de ciudate. Eram pe cale să merg mai departe, când, în colțul îndepărtat, am văzut o pereche de ochi luminați de lanterna mea. Am încremenit, lumina mea fiind fixată în direcția lor. Ochii păreau să fie fixați și ei pe lumina lanternei. Nu puteam spune ce sau cine era, dar m-a speriat de moarte. M-am gândit brusc la filmul pe care îl văzusem recent, Jurassic Park, când actorul explica cum atacă raptorii, cum unul îți va atrage atenția în timp ce alți doi se furișează și te atacă din lateral. M-am simțit brusc foarte vulnerabil, ca și cum cineva se furișa în spatele meu. M-am răsucit brusc îndreptând pistolul și lanterna în spate, ochii mei scanând împrejurimile. Dar nu am putut vedea nimic. Apoi am luminat din nou înăuntru, dar ochii dispăruseră. Acest lucru nu m-a liniștit. De fapt, a făcut tocmai contrariul. Începeam să intru în panică. Simțeam că sunt înconjurat și că se jucau cu mine. Nici măcar nu știam cine erau ei. Am respirat adânc de câteva ori pentru a mă controla. Știam că panica duce la decizii greșite, iar în situația în care mă aflam eu, singur, în mijlocul unui oraș abandonat, nu-mi puteam permite să iau decizii greșite. Mi-am îndreptat lumina înapoi spre rulotă și am văzut o umbră care a sărit din calea luminii. Știam că era totul sau nimic. Nu puteam da înapoi. Eram vânat, așa cum fusese și acea familie. Nu știam ce mă vâna, dar nu conta. Oricine sau orice ar fi fost, era periculos. Concentrează-te, mi-am spus. Stai pe vârfuri, mișcă-te ușor, amintește-ți antrenamentul. Chiar dacă antrenamentul meu spunea, în primul rând, să nu te pui într-o situație neplăcută, era deja prea târziu pentru asta. Ceva era în apropierea rulotei. Încă nu aveam nicio idee dacă această familie era vie sau moartă. Singurele lucruri pe care mă puteam baza erau niște urme misterioase de pași și un țipăt. Era fix ca în orice film de groază. Speram doar să nu sfârșesc ca una dintre victimele care au avut parte de o moarte oribilă și sângeroasă pentru a salva niște adolescenți proști care și-au riscat propriile vieți intrând într-un loc ce ar fi trebuit să rămână neexplorat. Am oftat, mi-am întors lumina spre pământ și am urmat cu privirea urmele de pași. Am observat pentru prima dată că mai erau și alte urme. Acestea fuseseră ascunse, dar păreau două linii lungi, de parcă cineva ar fi fost târât. Mi-am îndreptat lanterna înapoi în fața mea, la timp pentru a vedea un set de ochi dispărând în spatele unei clădiri de pe cealaltă parte a străzii. M-am apropiat de următoarea clădire și am luminat înăuntru pentru a găsi cam același lucru ca în prima, mai puțin ochii. Nu am zăbovit prea mult înainte de a-mi întoarce lanterna spre străzi și spre celelalte clădiri. Simțeam că lumina îi ține cumva la distanță. Nu știam însă cât timp va dura asta. Am continuat ușor până la următoarea clădire, o altă clădire mai mare, profilându-se la capătul străzii. Părea să fie o biserică veche. Se vedea forma rudimentară a unui clopot care se prăbușise parțial. M-am întors și mi-am îndreptat lumina înapoi pe stradă pentru a-i ține pe cei care mă vârnau la distanță. Când m-am apropiat de fereastra următoarei clădiri și am luminat înăuntru, am găsit oase.
grămane de oase. Cele mai multe păreau a fi de la animale mai mici, dar erau intercalate cu unele mai mari. Eram sigur că acelea erau umane. Am încercat din nou stația radio, dar tot nu funcționa. Vibrația din aer devenea tot mai puternică. Era opresivă, ca presiunea pe care o simți când ești sub apă. Liniștea ce mă înconjura amplifica orice sunet. Puteam auzi pașii cuiva în spatele meu, dar când m-am întors, n-am putut vedea pe nimeni. Am părăsit clădirea cu oasele și m-am îndreptat spre ultima clădire din capătul străzii, biserica. M-am apropiat de uși, iar acestea erau foarte simple. 2 uși de lemn, fără arhitectură gotică, fără cruce, doar niște uși simple din lemn care păreau că sunt pe cale să cadă din balamale. Am ezitat puțin, m-am întors și m-am uitat înapoi pe stradă. Știam că oricine sau orice erau cei care mă vâneau, erau acolo, dar nu-i puteam vedea. Cred că aici au vrut să mă îndrume de la bun început. Mi-am ținut arma și lanterna la îndemână, știind că mă aștepta o luptă imediat ce ușile se vor deschide. Am respirat adânc, apoi am împins ușile. Am luminat în jur cu lanterna, ochii mei străbătând toate colțurile întunecate. Doar că nu erau atât de întunecate pe cât mă așteptam. Erau lumânări aprinse peste tot. Biserica era destul de frumoasă pe dinăuntru. Era, de asemenea, destul de goală. Nu era absolut nimeni acolo. Chiar și goală și bine luminată, tot îmi dădea o senzație înfricoșătoare. De ce bisericile goale dau mereu senzația asta? Ai crede că ar trebui să fie exact opusul. Atunci, simțurile mele au intrat în alertă maximă. Trebuia să fie o capcană. În timp ce continuam să scanez înainte și înapoi, căutând vreo ascunzătoare printre bănci, am observat că era o singură persoană acolo, în prima bancă, aplecată, așa că abia o puteam vedea. Am mers încet înainte, apropiindu-mă de figura singuratică. Când am fost destul de aproape de ea, părea că abia respira. Am ajuns în fața ei și mi-am îndreptat arma. Ea s-a uitat în sus la mine. Era goală, iar mâinile și gura erau legate. De îndată ce m-a văzut, a început să țipe cu călușul în gură. Țipa atât de tare încât fața ei s-a înroșit. M-am aplecat și am scos călușul din gură. "E o capcană!" a strigat ea. M-am uitat în sus și am văzut cel mai mare coșmar al meu. Erau creaturi, 10 de creaturi. Fiecare dintre ele părea vag umană, dar erau deformate. Era una care avea un singur braț sănătos și un al doilea care era zbârcit. Cealaltă, o alta, avea doar un singur picior, dar totuși reușea să țopăie spre mine. Un altul nu avea picioare, dar își folosea brațele pentru a se târî pe podea. Fiecare dintre ei abia dacă mai avea dinți în gură, dar toți aveau o privire înfometată, furioasă și sălbatică. Veneau de pretutindeni, unii chiar se târau din ascunzăturile din tavan, ca un fel de Spider-Man grotesc. Am năvălit spre partea din fața bisericii. M-am uitat în jur, căutând un loc unde să fug, unde să mă ascund, când am pus ochii pe o ușă care părea a fi un dulap. "Haide!" am spus, apucând-o de braț și tărând-o spre ușă. Nu pot, te rog, nu mă obliga," a spus ea, trăgând de mine. "Intrăm aici sau murim?" am spus, tăind frânghile din jurul încheieturilor ei și punându-i jacheta pe umări. A venit cu reticență alături de mine, în timp ce hoarda de creaturi era din ce în ce mai aproape de noi. "Repede!" am spus, deschizând ușa. Am trântit-o în urma mea, scoțându-mi cuțitul și înfigându-l în cadrul ușii de lemn pentru a o ține închisă. M-am întors și aproape am călcat-o. Ea nu s-a mișcat. Stătea acolo, privind în întuneric. Am îndreptat lanterna în fața noastră și am văzut o scară șubredă care cobora în întuneric. "Te rog, nu mă face să cobor acolo," a gemut ea. "Nu avem de ales," am spus eu. "Vor intra pe ușa asta în curând."
Deja creaturile începuseră să bată în ușă, încercând să o deschidă. Ea s-a întors spre ușă, apoi mi-a tras geaca mai aproape în jurul ei și a respirat adânc. Am mers pe lângă ea și am deschis calea, luminând cu lanterna în jur, încercând să mă asigur că nu vom avea surprize. Scândurile scării scârțeau amenințător cu fiecare pas pe care îl făceam. Nu puteam vedea ce era de desubt. M-am uitat înapoi și ea încă privea în jos. I-am întins mâna și a făcut încet un pas, apoi altul. Am văzut că picioarele ei goale erau murdare. M-am întrebat dacă nu cumva avea așchi înfipte în picioare, căci făcea fiecare pas, încet și cu grijă, ca și cum ar fi mers pe cărbuni încinși. După ce a făcut câțiva pași, m-am întors pentru a ne lumina calea. Scara era lungă și atașată de un zid de piatră denivelat. În unele puncte se îngusta suficient de mult încât trebuia să mă ghemuiesc pentru a ajunge la următoarea treaptă. Se făcea din ce în ce mai frig pe măsură ce coboram. Începuse să-mi lipsească geaca, dar știam că ea avea mai multă nevoie de ea. Nici pânzele de păianjen nu mă ajutau cu anxietatea. Mă întrebam dacă erau făcute de creaturile acelea. Am aruncat o privire înapoi și am văzut că ea încă se străduia să coboare scările. Când m-am uitat din nou în față, era o creatură care urca scările spre mine. Nu m-am gândit prea mult, doar am reacționat. Am îndreptat instinctiv arma spre ea și am tras. Creatura a căzut pe spate cu o expresie de șoc întipărită pe figură și s-a prăvălit pe scări. Am regretat instantaneu gestul meu, deoarece urechile îmi țiuiau deja din cauza împușcăturii. M-am întors să văd ce face femeia, dar era ghemuită în poziție fetală, așezată pe o treaptă, cu urechile acoperite, legănându-se înainte și înapoi. Hei, e totul în regulă. Am încercat să spun, dar vocea mea suna ciudat. Cred că surzenia temporară de la împușcătură face asta. Cel puțin speram că era temporară. Ea nu s-a uitat la mine. Nu eram sigur dacă mă auzise, așa că i-am atins umărul, iar ea s-a dat imediat înapoi și a urcat câteva scări. M-am aplecat spre ea. Uite, știu că ești speriată. Și eu aș fi. Dar dacă vrei să ieșim cu bine din asta, trebuie să o facem împreună. Dacă va trebui să te verific la fiecare câțiva pași, vom fi neajutărați dacă o altă chestie din aia ne va ataca. Nu vreau să cobor acolo, s-a bâlbăit ea. M-am uitat înainte și înapoi. Nu avem de ales. M-am întors și am pornit din nou pe scări. După aproximativ o duzină de pași, am întors privirea spre ea și am văzut că se ridicase în picioare și cobora încet. Am continuat să merg până am ajuns jos și am dat la o parte cu piciorul cadavrul creaturii din calea noastră. M-am uitat în jur, dar nu era mare lucru de văzut. Era un pasaj făcut din aceeași pereți de piatră, tăiați grosolan și o podea de pământ. M-am întors la femeie și am văzut-o cum ajunge la ultima treaptă. Avea ochii mari de frică. Îmi puteam doar imagina prin ce trecuse deja. Și-a întors privirea în timp ce trecea pe lângă cadavru. M-am hotărât să fac puțină conversație în timp ce mergeam prin pasajul nesfârșit pentru a o face să se concentreze la altceva decât la situația noastră. Hei, deci să înțeleg că tu ești cu rulota de mai sus, de la marginea orașului, nu-i așa? Ea a dat din cap absent în timp ce privea podeaua. Mergeai în vacanță? O altă mișcare din cap. Am văzut periuțele de dinți ale copiilor pe chiuveta din baie. Câți copii ai? Ochii ei au devenit sticloși. Doi băieți. Și soțul tău e cu tine? Ea a dat din cap. Încotro te îndreptai? Las Vegas. Și atunci, ce te-a făcut să te oprești aici? Copiii au vrut să ne oprim să vadă orașul abandonat. Lacrimile îi curgeau și roaie pe obraj. Ok, să înțeleg că vrei să nu mai vorbim despre asta? Ea a dat din cap. Am
continuat să mergem înainte, în tăcere. Răcoarea locului m-a făcut să tremur, dar nu doar din cauza temperaturii. Gândul că aș putea fi atacat în orice clipă, nu doar că mă ținea în alertă, dar mă și călca pe nervi. După o oarecare distanță, am ajuns la o deschidere care se întindea într-o cameră întreagă. Ea s-a oprit și a privit fix. La început am fost nedumerit, până când am observat mirosul. Era duhoarea morții. Mi-am plimbat lanterna prin cameră. În primul colț la care am ajuns se afla o grămadă de oase. Nu încăpea îndoială că acestea erau umane. Erau mai mari și aveau forma potrivită. Existau chiar și câteva busturi întregi care nu se deterioraseră încă. În următorul colț erau 3 cadavre atârnate de tavanul de pământ. Păreau a fi un bărbat și 2 băieți. Fuseseră spânzurați de brațe și erau plini de sânge. Erau nenumărate tăieturi, răni și înțepături, dar cea mai oribilă priveliște erau numeroasele mușcături de pe corpul lor, semn clar că ceva mâncase din ei. Femeia s-a prăbușit și a început să plângă. Mi-am dat seama imediat că aceasta era familia ei. Îmi pare foarte rău, am spus. S-a uitat la mine cu un amestec de disperare și furie. Am încercat să-ți spun să nu cobori aici, a spus ea supărată. Uite, sunt sigur că putem găsi o cale de scăpare. Nu înțelegi, a spus ea, privindu-mă pentru prima dată drept în ochi. Aceasta este capcana. S-a ridicat în picioare pentru prima dată de când o văzusem în biserică. Mi-a dat jos jacheta și a aruncat-o în spatele ei. Era frumoasă, chiar dacă era acoperită de mizerie. Copiii mei au nevoie de mâncare, a spus ea, întinzând brațul. Într-o clipă, 2 creaturi diforme au apărut și au stat lângă ea. Le-am îngăiat părul subțire de pe cap, în timp ce ei scoteau niște sunete grotești. Deci nu era nicio femeie în rulotă, am spus, încercând să trag de timp până când puteam găsi un plan. Oh, ba da, a fost o femeie. A fost dusă la zona de împerechere. Ea le va da copiilor mei propriilor copii. Împotriva voinței ei, bineînțeles. S-a uitat la mine cu dispreț. Ea este o unealtă pe care o vom folosi pentru a supraviețui. La fel cum strămoșii mei au fost tratați ca niște unelte pentru a fi folosiți în minele de sub oraș. Am aruncat o privire în jurul camerei și am văzut mai multe creaturi ieșind din umbră și avansând încet spre mine. Știam că eram prins în capcană. Mintea mea se zbătea să găsească un plan, orice plan pentru a scăpa de ororile care mă așteptau. M-am uitat la cele 3 trupuri mutilate și însângerate care atârnau de tavan și am știut că aceea va fi și soarta mea. Am luat o decizie și nu am ezitat să o pun în aplicare. Într-o clipă, mi-am scos pistolul și am împușcat-o în frunte. Sunetul focului de armă încă mai răsuna când am început să alerg înapoi spre pasajul din care venisem. Am sperat că șocul de a-și vedea mama murind îmi va da un avans înainte ca hoarda de creaturi să mă vâneze și să mă facă bucăți. Timpul părea să se miște cu încetinitorul. Mă simțeam de parcă alergam sub apă. Fiecare mișcare, fiecare pas părea incredibil de lent. Știam că mă vor prinde, nu aveam nicio îndoială, era doar o chestiune de timp. Singurul lucru care m-a împiedicat să renunț a fost dorința pură de a trăi. Am legănat lanterna în timp ce alergam, făcând umbrele să sară și să zboare în jurul meu. Am ajuns la capătul scărilor, mult mai repede decât credeam că este posibil, și le-am urcat în viteză, 2 câte 2, rugându-mă să nu mă împiedic. Hoarda era pe urmele mele, îi auzeam cum se apropiau. Mormăielile și mârierile lor m-au stimulat să merg și mai repede. Am simțit că ceva mi-atinge călcâiul și am știut că trebuie să acționez. Nici măcar nu m-am deranjat să mă uit înapoi, am tras 2 focuri de armă în spate. Am auzit apoi țipătul inuman și zgomotul trupurilor căzând. Am riscat să arunc o privire înapoi și am văzut pe toți prăbușindu-se pe scări. Am răsuflat ușurat când am ajuns la ușă și m-am chinuit să scot cuțitul ce îl înfipsesem mai devreme din tocul ușii.
După câteva secunde chinuitor de lungi, am reușit și m-am aruncat prin ușă. Spre surprinderea și ușurarea mea, biserica era goală. Probabil că toți s-au retras și au luat-o pe altă parte pentru a mă prinde în capcana de dedesubt. M-am uitat la zecile de lumânări și am alergat direct spre ele, răsturnând câte am putut. Am alergat spre peretele îndepărtat și am făcut același lucru în timp ce ieșeam pe ușă. După ce am ieșit, m-am întors și mi-am înfipt cuțitul între uși, blocându-le să nu se deschidă. N-am pierdut timpul să sărbătoresc scăparea mea la limită. Am alergat pe mijlocul străzii, astfel încât să am o vedere mai bună asupra oricui mă urmărea. Nu a durat mult până când am auzit pași în spate. Păreau mai degrabă o haită de câini care mă urmăreau. M-am uitat înapoi și, cu siguranță, erau vreo 6 creaturi diforme, urmărindu-mă, cu biserica cuprinsă de flăcări în spatele lor. M-am consolat cu faptul că, cel puțin o parte dintre abominațiile alea, trebuie să fie ars în flăcări. Simțeam înțepături între coaste și mă ardeau mușchii picioarelor, dar nu am îndrăznit să încetinesc. Chiar și la viteza cu care alergam, ei păreau să mă ajungă din urmă. Nu eram sigur dacă voi ajunge la camionetă înainte să mă prindă. Avea să fie la limită. Am ajuns într-un final la mașină și am răsuflat ușurat că nu încuiasem. Până când am băgat cheile în contact și am pornit-o, ei erau deja pe mașină. Am încuiat ușile și am băgat în marșarier, în timp ce prima creatură a zburat pe parbriz scrăpându-l. O alta a aterizat pe capota mașinii și încă una a apucat mânerul ușii. Am întors camioneta și am frânat brusc, reușind să le dau jos de pe mașină. Am băgat în viteză și am călcat accelerația. Nu parcursesem mai mult de câțiva metri când o altă abominație a aterizat în remorcă și a început să lovească plafonul camionetei. Puteam să văd că loviturile se adânceau. În curând avea să treacă prin plafon. Dintr-o dată, loviturile s-au oprit. Am rămas o vreme cu ochii pe drum, dar apoi m-am întors să văd ce se întâmplă. Creatura mi-a spart geamul din spate și m-a apucat de gât. Am virat pentru a încerca să-i rup strânsoarea, dar fără succes. Simțeam că încep să leșin. Știam că asta va fi o condamnare la moarte. Mi-am îndreptat arma pe fereastră, dar creatura a apucat-o înainte de a-i putea ținti capul. Mintea mea a zburat mai repede decât camioneta care gonea pe drumul de țară cu o viteză amețitoare. Deja mi se încețoșea privirea. Știam că era o chestiune de câteva secunde până la sfârșit. Am apăsat pe trăgaci. Arma s-a descărcat chiar lângă capul creaturii, ratând-o cu câțiva centimetri. Eram terminat. Creatura a urlat de durere și de frică la sunetul și căldura gloanțelor trase. În mod surprinzător, a dat drumul armei. Am țintit spre capul lui și am apăsat din nou pe trăgaci. Sângele a țâșnit pe mine, în timp ce corpul său s-a prăbușit în remorca mașinii cu o lovitură puternică. Am așezat pistolul pe scaunul de lângă mine, în timp ce respiram sacadat, ștergându-mi sângele din ochi. Vederea mi-a revenit ușor la normal, la timp pentru a vira pe drumul principal. Anvelopele au scârțâit în timp ce mușcau din asfalt în drumul spre secție. Am ajuns acolo la scurt timp după răsăritul soarelui. Am tras pe un loc de parcare și m-am relaxat în scaunul șoferului. Eram destul de epuizat. Nici măcar nu mi-am dat seama când am adormit. M-am trezit când cineva a bătut în fereastră. M-am răsucit, am luat arma de pe scaun și am îndreptat-o spre geam. Wow, ușurel, băiete, a spus pădurarul mai în vârstă, ridicând mâinile. mai ușor cu arma aia. Ce-ai pățit? Am respirat ușurat, am coborât arma și fereastra, apoi i-am spus toată povestea. Cu cât îi povesteam mai mult, cu atât a devenit mai serios. Până la terminarea poveștii, fața lui era împietrită. Și-a băgat mâna prin fereastră. Cheile, a spus el. Am scos cheile din contact și le-am dat. du-te înăuntru și curăță-te. A spus el. Mă ocup eu de asta.
ieșit din mașină cu picioarele tremurânde și am intrat în secție. Mi-am aruncat uniforma însângerată și am făcut un duș lung. Până când am terminat și m-am schimbat într-o uniformă nouă, celălalt ranger s-a întors. A intrat în secție și a scanat încăperea până când m-a găsit. M-am ocupat eu de toate. A spus el cu un zâmbet amar. Ce vreți să spuneți? Am întrebat. Ați sunat la poliție? S-a uitat în jur la ceilalți rangeri care se învârteau prin cameră, încercând să dea impresia că nu ne ascultă conversația. Da, nu vom implica poliția în asta. A spus el. Ce? De ce nu? S-a uitat la mine cu o determinare ciudată în ochi. Deci, chiar ai omorât-o? A întrebat el. Bineînțeles, a fost ea sau eu. Cei mai mulți dintre oamenii de aici ocolesc locul ăla. A continuat el. Sunt semne peste tot care spun că este interzis să intri și că e periculos. Ai zice că este aproape o selecție naturală pentru cei care ignoră toate avertismentele. Dar acei călători... Și mai sunt și alții care vizitează locul pe ascuns, în liniște. A spus el, nebăgându-mă în seamă. Acei oameni sau creaturi, cum le numești tu, ar putea spune că le-ai furat distracția sau vizitele conjugale. Vezi tu, ai grijă. S-ar putea ca unii dintre acei oameni să fie chiar în această cameră. M-am uitat la el cu neîncredere. Apoi m-am uitat prin cameră și am văzut fiecare pereche de ochi concentrați asupra mea. Nu era niciun zâmbet sau măcar un indiciu care să sugereze că era o glumă. El m-a bătut pe umăr. De ce nu te duci acasă să te odihnești astăzi? A spus el. Ai avut o noapte lungă. O să ne ocupăm noi de tot. M-a îndrumat spre ușă, oprindu-se înainte de a o deschide. Și amintește-ți doar că astăzi nu s-a întâmplat nimic. A spus el. Pentru că dacă poliția primește un telefon anonim, s-ar putea să fim nevoiți să ieșim cu mașina până în acel oraș minier și să luăm câțiva prieteni pentru a veni să-ți viziteze casa în miez de noapte. M-ai înțeles? Am dat din cap, nevenindu-mi să cred ce auzeam, în timp ce el deschidea ușa. Asta este povestea pe care o spun când oamenii nu înțeleg aluzia și nu stau departe de oraș. Au trecut ani de zile și, din când în când, încă mai aud de călători care au dispărut în acea zonă. Iar eu stau și mă întreb. Salutare! Cum ți s-a părut această poveste? Ce fel de creaturi crezi că erau cele din orașul minier abandonat? Lasă-mi un comentariu, aș vrea să aud părerea ta despre asta. Acum, dacă n-ai făcut-o încă, dă-mi și un like și apasă butonul de abonare. Până data viitoare, ai grijă și nu uita, nu poți ști niciodată ce se ascunde în întuneric.